Și bine v-am regăsit la un nou episod de Sunt Patrico și astăzi ne jucăm Brawl Stars continuarea, adică partea a doua, când facem 10.600 de fan. Am jucat o schimbare pentru că nu voiam să vă țin mult. Deci, let's see! Ok. Totul bine și frumos. Sunt foarte bucuros că fac acest videoclip. Și am luat și pe Dynamite cu 79 de gemuri. Pentru că mi s-a făcut un bug și nu mai putem să le iau pe Dynamite. Ok. Let's see. Ok. Unde să dau și o bombă? Acolo! Ok. Și o bombă. Ba, dă și o bombă aia. Cred că asta o să fie cel mai scurt videoclip de Brawl Stars. De câte trofee îmi dăm? Așa, e bine, 11. Ok, încă 6 trofee. Deci, ok. Ultimul meci, cred că o să fie ăsta. Sperăm că îl câștigăm. Este de hardcore. Au și niște... Cred că o să-l pierd, nu știu de ce sunt eu asta. O să zic. Cred că îl câștigăm. Îl câștigăm, bă. Îl câștigăm. Dacă joacă bine, îl câștigăm. Bine? Mă. Bine, bine, mă, bine. Am și o lag. No. Nu. Oh, God. Cred că o să pierdă. Pierde, da. Pierde. Săracul. Sau? Da, pierdem. Deci, trebuie să câștigăm meciul ăsta. Nu știu să rup ca să avem noroc. Și am ultimata. Let's see. Hai mai repede. Pierdem. Stai că mai sunt cu 1. Oh my God. Stăm la un duo. Deci, locul 2 sau locul 1. Trebuie să luăm. Locul 2 sau locul 1. Easy, boy.
prea e atât de bine să mă duc să mă bat, dar... Cum-i pasă? Sunteți niște brawleri destul de slăbuți. Bum! Hai, bă, te rog! Hai, Sam! 3, 2, 1... Let's go! Poco? Mamă, norocosul, bă! Ok. Și avem trofeele vrute. Știu că asta a fost un episod extrem de scurt, dar sper că v-a plăcut, pentru că am jucat nu atât de mult, dar eu apreciez dacă o să dați un like la acest episod. Eu am fost Patrick Wow și ne vedem în episodul care o să urmeze. Pa, boys!